ne aflăm în Ploiești, orașul în care s-a născut în 1858 marele om politic Tache Ionescu, Dumitru Ion pe numele său adevărat. Este o zi rece de iarnă, probabil la fel de friguroasă ca cea din ianuarie 1922, zi în care a căzut guvernul condus de Tache Ionescu, ultimul guvern conservator din istoria României. Colegii și adversarii săi politici au fost cu toții de acord că Tache Ionescu nu a făcut politică, a făcut istorie. Fiind un adevărat vizionar, a fost cel care a introdus codul rutier în România. În spatele meu se află sediul Muzeului Județean de Istorie și Arheologie Prahova, în clădirea căruia probabil Tache Ionescu a urmat cursurile secundare. Alături de mine se află doamna profesor Carmen Băjenaru, profesor de istorie, după cum spuneam, dar și președintele Societății de Științe Istorice din România, filiala Prahova. Tache Ionescu a fost fiul de negustor din Ploiești. Ce ne puteți spune despre copilăria lui Tache Ionescu? Tache Ionescu s-a născut pe 25 octombrie 1858 într-o familie de negustori. Îl chema în actul de naștere Dumitru Ioan. Tatăl său, Gheorghe, avea afaceri cu cereale la Ploiești, iar mama sa, Eufrosina, era înrudită cu familia lui Ion Heliade Rădulescu. Era o familie de un nivel social și economic destul de bun și când avea numai 5 ani, tatăl său l-a dat la școală și s-a descurcat foarte bine, dar epidemia de holeră din Ploiești a făcut ca micul școlar să își întrerupă studiile. Medicul i-a recomandat să meargă la Sinaia pentru a schimba aerul și pentru a se întrema, ceea ce s-a și întâmplat. Epidemia de holeră, îmi cer scuze că vă întrerup, a avut efecte negative și asupra afacerilor tatălui. Se pare că a scăpătat, a dat faliment, da. Și a reușit să se pună pe picioare, să-și repună pe picioare afacerile în urma obținerii unui împrumut de la unul dintre marii bancheri ai Ploieștiului. Da, după ce a reușit să se întremeze tânărul copil, au plecat la București, acolo și-a luat afacerea de la capăt, a ajuns să facă afaceri la Giurgiu, afaceri destul de importante. Dar așa cum spuneați dumneavoastră, tânărul Dumitru Ioan și-a început studiile gimnaziale aici, la Ploiești, și apoi a fost înscris de tatăl său la Colegiul Sfântul Sava, pe care l-a și absolvit. Când avea 17 ani, rezultate deosebite. Când avea 17 ani, împreună cu colegi de-ai săi de clasă, au inițiat o revistă numită Revista Tinerimei, în care în 1875 Tache Ionescu a publicat o nuvelă numită Spiritele, nuvelă care dovedește viziunea pe care acest om politic a avut-o asupra evoluției istorice a României și a lumii și a Europei. Deși era foarte, foarte tânăr și absolvise doar studii liceale. El se presupunea în această nuvelă că moare și revine pe pământ după 1000 de ani, iar realitatea lumii de după 1000 de ani îi este prezentată de un stră-nepot de-al său, Aru, care îi spune, în primul rând, că România și-a dobândit tot teritoriul ei natural, ce se întindea de la Tisa până la mare. În al doilea rând îi spune că țările sunt grupate într-o vastă confederație a geniului uman, monarhiile vechi au dispărut în pulberea secolelor și încă de la anul 2000 toate țările Europei, Rusia chiar, deveniseră republici. Mai mult, confederația geniului uman este condusă de un congres general, ales de diferite republici, cu sediul în orașul Libertatea. De asemenea, nu există altă religie decât cea a rațiunii, Dumnezeu fiind sinonim cu conștiința. În ceea ce privește armatele, acestea s-au desființat de mult și judecățile se executau fără constrângere și numai cu sinceritate. Națiunile au rămas distincte, dar în afară de limba proprie pe care și-o păstrează, au și o limbă comună în care toți se înțeleg. În privința României, Aru îi spune că unirea s-a înfăptuit în virtutea dreptului naționalităților, prin apel la judecata Supremului Tribunal Internațional. În continuare, viitorul Tache Ionescu și-a felicitat urmașul pentru întronarea comunismului, la care Aru l-a certat,
explicându-i că aceasta e o monstruoasă producție a trecutului în care se ascundeau tirania și anarhia în numele libertății, o formă de împingere spre lenevire a omului în speranța diviziunii averilor. Am preferat să citesc acest fragment care vorbește foarte clar despre viziunea pe care el a avut-o asupra un adevărat istoriei. Profet și nu este singura dovadă. A mai avut niște declarații de-a lungul vieții sale în care, citindu-le acum, chiar suntem uimiți de viziunea, claritatea viziunii sale asupra viitorului. Apoi, după ce a terminat studiile Colegiului Sfântul Sava, a plecat la Paris, unde s-a înscris la Facultatea de Drept, dar unul dintre marele sale câștiguri a fost acela că s-a înscris într-un cerc al tinerilor intelectuali, al tinerilor studenți, și anume Cenaclul Hidropaților. Aceștia se întâlneau și discutau liber și răspundeau cu aplomb pe anumite probleme sau la anumite provocări, la anumite întrebări, și lucrul acesta a făcut ca oratoria sa să aibă foarte mult de câștigat și spiritul său foarte viu să se manifeste, lucru care i-a atras porecla de Tăchiță Gură de Aur, pe care Disescu a adus-o apoi în România și care s-a generalizat în viața politică românească. Deși Tache Ionescu a plecat de copil din Ploiești, să știți că el toată viața și-a asumat această origine. El, în discursurile sale, în momentul în care vorbea despre biografia sa, spunea că este ploieștean. Asumare a originii sale întărită și de prietenia de mai târziu cu Caragiale. Da. Dar mai avem de povestit până ajungem acolo. Imediat după ce am plinit 17 ani, Tache Ionescu a plecat la Paris pentru continuarea studiilor. Acolo l-a avut coleg pe Raymond Poincaré, viitorul președinte al Franței. Tatăl său i-a asigurat 15 Napoleon de aur lunar, bani plătiți în avans la fiecare plecare în Franța. Numai că, ajuns la Paris, tânărul Tache descoperea întotdeauna lipsa câtorva monede din fișicurile date cu atâta generozitate de părintele său. Totul a mers până în ziua în care a cerut ca banii să-i fie trimiși prin poștă. Odată terminate studiile la Paris, Tache Ionescu s-a întors în țară și a început cariera de avocat. O carieră strălucită care a întărit porecla de Tăchiță Gură de Aur. Da, a fost avocat în baroul Ilfov, iar din 1881 a intrat și în politică. De fapt, anul 1881 mai are o semnificație pentru el, pentru că a fost și anul în care s-a căsătorit cu o englezoaică, Bessie Richards, și din nefericire aceasta a murit destul de tânără în urma unui accident de călărie. A intrat în 1881 în politică de partea liberalilor, s-a înscris în Partidul Liberal, în gruparea lui Cea Rossetti, dar foarte curând ideile mult prea radicale ale acestuia nu l-au mai atras și atunci, în cadrul Partidului Liberal, s-a regăsit în gruparea pe care o conducea Brătian. Ulterior, adversarul său politic numărul 1. Așa, da. Pentru că în 1885 a părăsit Partidul Liberal și și-a regăsit idealurile politice în cadrul Partidului Conservator. Era supranumit copilul răsfățat al partidului pentru că Lascăr Catargiu avea o mare afecțiune și o mare slăbiciune pentru Tache Ionescu. Tânărul mare orator. Da. A fost la 33 de ani ministru. A fost ministru, și la 26 a fost parlamentar, deputat. Da. A fost ministru al instrucțiunii publice, de altfel în cariera sa politică a avut de mai multe ori această funcție. A fost și ministru al finanțelor și trebuie să subliniem faptul că în cadrul tratativelor de pace din 1913, tratatul de la București, care a încheiat cel de-al doilea război balcanic, a avut un rol foarte important. Doamna profesoară, aș vrea să vă rog să nu trecem foarte repede peste perioada parlamentară a lui Tache Ionescu, pentru că, deși în Parlament erau atunci oameni absolut deosebiți, oratori desăvârșiți, Pepe Carp, Marghiloman, de exemplu, Tache Ionescu domina tribuna parlamentară prin discursurile sale. Iar ca ministru al instrucțiunii publice și cultelor, că așa erau uneori și ulterior ca ministru al echivalentul ministrului de interne din ziua de astăzi, Tache Ionescu a fost cel care a elaborat primul cod rutier din istoria
da, României. Da, da. Condrutier care a suferit ulterior, bineînțeles, sute și sute de modificări. Vedem că și în ziua de astăzi, o dată pe an aproape, vedem modificări la codul rutier. Deci Tache Ionescu, tăchiță în gură de aur, în afara discursurilor extraordinare pe care le ținea la tribuna Parlamentului, iată, poate rămâne în istoria României ca cel care a introdus codul rutier în România. Da. Talentul său oratoric era foarte bine cunoscut de toată lumea. Era foarte dificil să fie adversar politic al lui Tache Ionescu, pentru că reușea să facă argumente forte din toate ideile pe care el le promova și pe care partidul său le susținea. Da, într-adevăr, toată lumea recunoștea acest talent oratoric. Pepe Carp, un alt mare om politic din istoria României, spunea că niciodată nu apără o idee, apără doar o cauză. Exact, așa e. De altfel, el a reușit să-l convingă pe Carp să i-a împăcat, de fapt, pe Carp și pe Gheorghe Grigore Cantacuzino în 1909. Frumos în orașul lui Tache Ionescu. Da. Acest talent diplomatic l-a manifestat ulterior de-a lungul vieții, împăcând state, nu numai oameni politici. Corect. Grecia cu Turcia, da, de exemplu, da, au semnat un acord de pace în urma intervenției lui Pepe Carp, lui Tache Ionescu. Câștigând astfel recunoștința prezentă și acum, chiar, corect, a poporului grec, bustul lui Tache Ionescu fiind amplasat și acum în cinta Parlamentului grec. Pentru că vorbim de talentul lui diplomatic, să nu uităm că a avut un rol foarte important și în semnarea micii înțelegeri. Așa că a fost un om cu un talent politic și diplomatic și oratoric absolut deosebit. Și a dorit foarte mult să fie prim-ministru. Și era greu în vremea lui Brătianu. Era greu în vremea lui Brătianu și era foarte greu atunci când erai foarte tânăr. Pentru că la un moment dat el spunea că dacă s-ar fi numit altfel, eu știu, Cantacuzino sau Lahovari sau Catargiu sau Brătianu, dacă lucrurile ar fi aparținut unei familii, exact, cu vechime în politica românească. Așa, lucrurile nu ar fi fost atât de dificile și totuși a reușit să devină prim-ministru doar pentru o lună. După ce a plecat și de la conservatori, da, a înființat un partid care are un nume oarecum surprinzător. Partidul Conservator Democrat. Da. Și stați liniștit că în istoria românilor în perioada aceea a fost și un partid conservator liberal, deci nu este niciun fel de problemă. Bineînțeles că și Tache Ionescu, după ce a înființat Partidul Conservator Democrat, i-a schimbat denumirea până a ajuns la Partidul Democrat. Da. După primul război mondial, partidul condus de el s-a numit Partidul Democrat. Dar da, întorcându-l la Partidul Conservator Democrat, trebuie să spunem că a fost susținut inclusiv de Marele Caragiale. Da. Și a fost susținut din tot sufletul, Caragiale participând alături de Tache Ionescu la un turneu electoral prin țară, susținându-l în mod foarte, foarte deschis. Iar partidul lui Tache Ionescu s-a bucurat, în acea sesiune electorală. Da. A participat la mai multe guvernări, a avut miniștri, ceea ce pentru vremurile acelea reprezenta dovada succesului, corect, unui partid pe scena politică. Da. La Consiliul de Coroană, dintre august 1914, în momentul în care se punea problema intrării României sau nu în primul război mondial, el a susținut neutralitatea, pentru ca mai apoi să susțină intrarea României de partea Antantei în acest război. Iarăși faptul că era un mare patriot, un om care își dorea foarte mult ca provinciile istorice românești să se unească cu țara și în perioada în care în România, între 1916-1918, a funcționat un guvern de orientare pro-germană, el s-a aflat în exil și acolo a funcționat într-un guvern paralel, să spunem așa, cu cel din România, militând pentru drepturile românilor de a-și realiza statul național unitar. Și germanii le recunoșteau ca un mare adversar și acest lucru este dovedit de faptul că, în mod simbolic, după ocuparea Bucureștiului, prima clădire pe care, da, a fost pus steagul german a fost casa lui Tache Ionescu, ulterior jefuită și devastată de către armata germană.
Acesta e război de 5 ani. Va intra Anglia, va intra Italia, vom intra noi și nu se poate să nu intre și America. Până și Japonia va intra. Va fi vai de omenire. Dar de un lucru sunt sigur. Aliații vor fi definitiv victorioși și voi vedea cu ochii România mare. Vom vedea și alte lucruri mari. Vom vedea multe tronuri prăbușindu-se. Vom vedea născând atotputernicia Americii. Vom vedea preponderența rasei anglosaxone, vom vedea omenirea făcând un mare pas spre stânga, socialismul revoluționar. Zguduirea generală va fi așa de formidabilă că o sărăcie groaznică va stăpâni omenirea foarte mulți ani. Dintr-o criză vom intra într-alta și ține bine minte. Generația mea și a ta vor vedea România mare, dar nu vor mai vedea zile bune. Facem câțiva pași pe strada Tache Ionescu, stradă situată în centrul Ploieștiului, de altfel unul dintre puținele lucruri care amintesc de memoria marelui om politic. Om politic despre care regele Carol I spunea că este cel mai inteligent român care s-a născut sub domnia sa. Doamna profesor, Tache Ionescu pleacă după încheierea armistițiului din primul război mondial, pleacă la Paris, tocmai pentru a nu avea de suferit de pe urma armatei germane. Da. Și spuneam că acolo el a fost activat în exil în guvernul paralel care s-a creat în Occident. În 1919 el o va cunoaște pe cea de-a doua soție a sa, Adina Olmazu, cu care nu a avut copii. Dar gurile rele zic că dintr-o legătură extraconjugală Tache Ionescu a avut un băiat, un viitor mare actor al României. Este vorba de Mircea Șeptilici. De altfel, un alt mare actor al României, Ion Lucian, spunea păi are eleganța din naștere, pentru că este fiul din floria lui Tache Ionescu. Da. S-a întors în țară și, așa cum spuneam, a contribuit la încheierea micii înțelegeri și la încheierea unui tratat de asistență mutuală cu Polonia și și-a reluat viața politică. A făcut parte dintr-un guvern, din guvernul Averescu și tot din panoplia aceasta a lui de realizări politice îi lipsea funcția de prim-ministru. A fost prim-ministru pentru o lună, între decembrie 1921 și ianuarie 1922. În ianuarie 1922, guvernul său a fost demis. Ultimul guvern conservator al României. Da. Și dezamăgit, Tache Ionescu a plecat într-o călătorie împreună cu soția sa. Au plecat în Italia. De altfel, era un adept al călătoriilor în Occident. A dat o declarație la un moment dat, povestea cuiva, că încearcă să plece de 3 ori pe an din țară, în Occident, și spunea că este ca un gest de igienă intelectuală. Da. Da. Și călătorind prin Italia, în sudul Italiei, într-un restaurant de pe coastă, a fost îndemnat. Insistent, da, de o chelneriță să mănânce stridii. Și, din nefericire, una dintre stridii a fost stricată și s-a îmbolnăvit de tifos. Și acest lucru îi va atrage sfârșitul extraordinar de repede. Au fost voci în epocă, voci care au sugerat că ar fi fost și o mână criminală la mijloc, deoarece nimeni dintre clienții restaurantului din acea zi nu s-a mai îmbolnăvit, iar chelnerița nu a putut fi identificată. Da. El și-a continuat călătoria prin Sicilia, dar starea sănătății s-a agravat, a fost nevoit să meargă la Neapole, apoi s-a internat la Roma, dar cu toată grija de care au dat dovadă medicii, nu a reușit să îi se îmbunătățească starea sănătății, iar finalul său a fost inevitabil.
Din păcate, pe 21 iunie 1922, Tache Ionescu s-a stins din viață la Roma. Trupul său a fost adus în țară, doamna profesoară? Da, a fost adus în țară și a fost întâmpinat cu foarte mult respect și pioșenie de întreaga clasă politică românească din acel moment, indiferent dacă i-au fost adversari politici sau nu. Și chiar regele Ferdinand și-a exprimat regretul pentru pierderea pe care o suferise România. Trenul care îi transporta corpul neînsuflețit oprea în fiecare gară, fiecare gară din România. Și acolo oamenii simpli, românii simpli, l-au așteptat și l-au omagiat pe cel care fusese tăchiță gură de aur. Da. A fost înmormântat la mănăstirea Sinaia și pe locul, în cavoul în care el este înmormântat, sunt câteva cuvinte de o mare simțire și de, cum să vă spun, de o înțelepciune adâncă pe care Tache Ionescu le-a lăsat pentru urmașii săi. Plus bustul ultimei sale soții este pus chiar lângă mormânt, dar foarte interesant mi se pare și faptul că mormântul său este așezat lângă un brad care a fost plantat în curtea mănăstirii de către Ion Heliade Rădulescu și Bălcescu, Nicolae Bălcescu. Da. În 1848 au petrecut câteva zile la mănăstirea Sinaia și au plantat un brad. Ei bine, chiar lângă bradul acela, în vecinătatea lui, este amplasat mormântul lui Tache Ionescu. Aceasta este istoria lui Tache Ionescu, om politic, nu politician, om politic de prim rang, prezent în istoria României. Din păcate, în orașul său natal, în Ploiești, nu a rămas în urma lui decât numele unei străzi și un bust. Nedreptățile pe care mi le-au făcut alții mie, nu cer nimănui să le regrete, căci eu le uit. Acelea pe care le-am făcut eu altora, nu cer nimănui să le ierte, căci eu le regret.